Șadra. Zice rău de noi, dar cu jumătate de gură. Problemele-s de casă, de noi clasa S. S-B, taci și S-B face. Șatra nu pleacă niciodată, șatra se întoarce. Se zice rău de noi, dar cu jumătate de gură. Problemele-s de casă, de noi clasa S. S-B, taci și S-B face. Șatra nu pleacă niciodată, șatra se întoarce. Șatra, benz, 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 șatra. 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 Jur, eu oro 89 la măcrimă. Fug, motam pe stradă, pe cu treabă plină. Garda, nu o să ne prindă. Vagabond de molis, gangster care cred că spărcă standard. Alcoolici pe bere, să RGMB de mașină. Nu stochez în coș, în gos, în bang, răbat, în business. Mă fug doar cu Lucia, blaga mașină, morții mătii. Nu doai toate toate, dâns să fie popit de morții mătii. Paris, la neva, nu la-n contul. Engrom, de sta șosec. Fug de gardă, nu fac scop. Bag pe la mașină, la zec. Nu mă dau merțan, dar nici bile la gingi. Nu mai zi, îngrop grab orice tipar la cruce, nu mă mai. Ești po-po, n-ai din cioc și nou să scap, mă. Ești rău pe stilo, deci po-bo, n-va șoco. Sunt G.O.D. OG, benzito, amigo. Nici umană rită, ăsta-i șatra, șlagă radio. Intru, fac ravagii, sare clubul, știi cine sunt. Futu-ți morții, mătii, dau cu tine de pământ. Ăștia sunt dispus să fac orice pentru a menționa numele Șadrei în morților. Ca să creezi ceva important, trebuie să fii important. Nu să bârfești vibe-ul meu, când și al tău e important. Nu să-ți dorești vibe-ul meu, sunt ca ăia de la stat. Nu să ciodești vibe-ul meu, dacă nu ești bun pe trap. Benzu, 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 benzu. Cel mai tare pe ce face, trage piese și nu zace. Rapperii mormânt se toace, fix în Șadra se întoarce. Nu le mai dă nicio pace, Șadra vara stă și coace. Coace, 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 coace. Când eu fac ce fac, ei ce fac, nimeni nu mai tace. Și eu nu le dau stop, dar asta nu le place. N-o să eu pusul ăluia care se complace. Se zice rău de noi, dar cu jumătate de gură. Problemele-s de casă, de noi clasa S. S-B, taci și S-B face. Șatra nu pleacă niciodată, șatra se întoarce. Se zice rău de noi, dar cu jumătate de gură. Problemele-s de casă, de noi clasa S. S-B, taci și S-B face. Șatra nu pleacă niciodată, șatra se întoarce. Șatra, benz, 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 șatra. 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 Mă cheamă Guță și mă cheamă Guță și sunt divin. Dorm niște apă și merg pe vin. Tu pleci bani, schimb pizdele vin. Le dau palme de aur, piste găoase pentru așa film. Le face vât de aur la căprioare în clonț de rubin. Nici o la boios ca la bici, limba căprioara. Adânc că moare în com, mănânc și plâng. Mănânc albule, vezi că într-o zi ușor așa din mers. Am zis cu ciorile astea, hai să facem și atrapenzi. Și-am scos cu un album de la de cel mai imens succes. Și am simțit o bucurie chetul univers. Și uite, nu ne oprim că suntem pe interes. Și o să o de doi e ceva de mare progres. Guță din progresul lui number one se întoarce în continuu ca Adidas și Jordan. S-a întors Șadra, care a întors cu forța roata. Nivelul Cezar, când o căprea pe Cleopatra. Sintagma, pentagonul. De când am apărut, se pare că dăm tonul. Pe toale, pe swag și pe frizuri șucare. Piese de scandal, manele, piese de alinare. Ăia care au respect pentru toată lumea, chiar și pentru hater. Mânca mi-ar pula. Știi care-i gluma? Că fanii Șadra au înțeles duma. Când tu nu mă râdeai ca prostul într-una. Credeai că nu le dăm dragoste, ci ura. Nu e cu căcat, noi iubim pe toată lumea. Cu un picior de rai, centralii care trag pe strate. Bata orice cap, emoții de cai până bei de bai. Că cine ne iubește, strigă muie Șadra. Și cine ne urăște, strigă tot muie Șadra. Nu știu ce pula mea, că nu prea am loc. Șadra. Zice rău de noi, dar cu jumătate de gură. Problemele-s de casă, de noi clasa S. S-B, taci și S-B face. Șatra nu pleacă niciodată, șatra se întoarce. Se zice rău de noi, dar cu jumătate de gură. Problemele-s de casă, de noi clasa S. S-B, taci și S-B face. Șatra nu pleacă niciodată, șatra se întoarce. Șatra, benz, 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 șatra. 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 Jur, eu oro 89 la măcrimă. Fug, motam pe stradă, pe cu treabă plină. Garda, nu o să ne prindă. Vagabond de molis, gangster care cred că spărcă standard. Alcoolici pe bere, să RGMB de mașină. Nu stochez în coș, în gos, în bang, răbat, în business. Mă fug doar cu Lucia, blaga mașină, morții mătii. Nu doai toate toate, dâns să fie popit de morții mătii. Paris, la
Ingrom de sta șosei, foc de gardă nu fac scop. Bac până la ajung la zec. Nu mă dau merțan, dar nici bile la genci nu mai fie. Îngrop grav orice tipar la cruce, nu mă mai. Ești po-po, n-ai din cioc și no să scap, mă. Ești row pe stilo, deci po-bon, faci coco. Sunt G.O.D. OG, Benzito, amigo. Nici umanerită, ăsta-i șatra, ștragă radio. Intru, fac ravagii, sare clubul, știi cine sunt. Futu-ți morții, mă, ti dau cu tine de pământ. Ăștia sunt dispus să fac orice pentru a menționa numele Șatrei în morților. Ca să creezi ceva important trebuie să fii important. Nu să bârfești vibe-ul meu când și al tău e important. Nu să-ți dorești vibe-ul meu, sunt ca ăia de la stat. Nu să ciodești vibe-ul meu dacă nu ești bun pe trap. Benzu, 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 benzu. Cel mai tare pe ce face, trage piese și nu zace. Rapperii mormânt se toace, fix în Șatra se întoarce. Nu le mai dă nicio pace, Șatra vara strâns și coace. Coace, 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 coace. Când eu fac ce fac, ei ce fac, nimeni nu mai tace. Și eu nu le dau stop, dar asta nu le place. N-o să fiu opusul ăluia care se complace. Se zice rău de noi, dar cu jumătate de gură. Problemele-s de casă, de noi clasa S. S.B. taci și S.B. face. Șatra nu blocă niciodată, Șatra se întoarce. Se zice rău de noi, dar cu jumătate de gură. Problemele-s de casă, de noi clasa S. S.B. taci și S.B. face. Șatra nu pleacă niciodată, Șatra se întoarce. Șatra, benz, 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 Șatra. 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 Mă cheamă Guță și mă cheamă Guță și sunt divin. Sorb niște apă și merg pe vin. Tu pleci pe ani, schimb pizdele vin. Le dau palme de aur, piste găoase pentru așa fin. Le face vât de aur la căprioare în clonț de rubi. Nici o la boios ca la bici, limba căprioara. Adânc că moare că o mănânc și plâng. Mănânc albule, vezi că într-o zi ușor așa din mers. Am zis cu ciorile astea, hai să facem și atrapenți. Și-am scos cu un album de la de cel mai imens succes. Și am simțit o bucurie că un univers. Și uite, nu ne oprim că suntem pe interes. Și o să o de doi e ceva de mare progres. Guță din progresul lui number one se întoarce în continuu ca Adidas și Jordan. S-a întors Șatra, care a întors cu forța roata. Nivelul Cezar, când o căprea pe Cleopatra. Sintagma, pentagonul. De când am apărut se pare că dăm tonul. Pe toale, pe swag și pe frizuri șucare. Piese de scandal, manele, piese de alinare. Ăia care au respect pentru toată lumea, chiar și pentru hater. Mânca mi-ar pula. Știi care gluma? Că fanii Șatra au înțeles duma. Când tu nu mă râdeai ca prostul într-una. Credeai că nu le dăm dragoste ci ura? Nu e cu căcat, noi iubim pe toată lumea. Cu un picior de rai și tranii care trag pe strate. Bata orice cap a moții de cai până bei de bai. Că cine ne iubește, strigă muie Șatra. Și cine ne urăște, strigă tot muie Șatra. Muș. Nu știu ce pula mea, că nu prea am loc. Șatra. Se zice rău de noi, dar cu jumătate de gură. Problemele-s de casă, de noi clasa S. S.B. taci și S.B. face. Șatra nu blocă niciodată, Șatra se întoarce. Se zice rău de noi, dar cu jumătate de gură. Problemele-s de casă, de noi clasa S. S.B. taci și S.B. face. Șatra nu pleacă niciodată, Șatra se întoarce. Șatra, benz, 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 Șatra. Benz,